Inspectoratul Fiscal Principal de Stat își propune să lanseze un nou serviciu informațional care va permite contribuabililor să transfere plăți pe un cont unic, dar nu pe compartimente cum este la moment, ceea ce îi costă foarte mult pe agenții economici în timp și bani. Despre asta a anunțat șeful Inspectoratului Fiscal Principal de Stat la întâlnirea cu agenții economici din raionul Rezina. Acesta este un program care este finanțat din banii contribuabililor Statelor Unite ale Americii, a purtat un caracter de care are ca obiectiv prelungirea acelei colaborări care am avut-o deja pe parcurs. Ei sunt cei care au finanțat și elaborarea și implementarea contului curent al contribuabilului și ei sunt cei care au acceptat ca să ne acorde suport la elaborarea altui serviciu informațional și anume contul unic al contribuabilului. Acesta va permite contribuabililor să-și diminueze costurile ce țin de plata impozitelor la buget. Deoarece dacă astăzi ei fac sumedenie de plăți pe diferite conturi bugetare, cu implementarea acestui cont unic, ei vor face doar o plată și ulterior organele statului, organele abilitate ale statului vor deviza aceste sume pe conturile conform clasificației bugetare. Trebuie să ne grăbim încet, dar ne dorim ca în anul următor să avem acest produs. Aici, pentru a realiza acest obiectiv, clar că se mai necesită și o, să spunem, voință politică. Ion Presăcaru mai spune că sunt și unele probleme care necesită rezolvare și anume modificarea codului fiscal la care au drept să participe și agenții economici. Cea mai este imperfecțiunea legislației. N-am vorbit astăzi, iată, n-am transmis colegilor ce se face pe această direcție. Este prevăzut elaborarea unei noi variante a codului fiscal, unei noi redacții a codului fiscal. Dar aceasta pentru perioada 2015-2017. Dar la moment este posibilitatea ca contribuabilul să se implice în perfecționarea legislației prin intermediul acelui serviciu electronic scriem codul fiscal. Și fiecare are posibilitatea să se implice la perfecționarea legislației prin intermediul serviciului care îl propune. Pentru realizarea acestor modificări este nevoie de timp, cât și o conlucrare prietenoasă între toate părțile implicate, a mai declarat Presăcaru. Ina Komarovski, Veceslav Pistrui, de la Rezina, pentru Elita TV.